Pentru remedierea unei defecțiuni tehnice apărute la rețeaua primară de termoficare a municipiului Timișoara va fi întreruptă furnizarea apei calde de consum și încălzirii. În ziua de luni, 1 aprilie 2024, de la ora 8 până la ora 17. Vor fi afectați consumatorii arondați străzilor 16 decembrie 1989, Calea Șagului, Dumitru Chiriac, Glad, Liviu Rebreanu, Rusu Șirianu, în total un număr de 29 de branșamente. La finalizarea lucrărilor poate apărea fenomenul de turbiditate pentru o scurtă perioadă de timp, motiv pentru care se recomandă evitarea folosirii apei în scopuri menajere până la limpezirea ei.